Salut! Astăzi voi vorbi despre un specimen care și are originea în adâncul peșterilor, adică blocurilor de la periferia Piteștiului. Dar această făptură a emigrat până în renumitul oraș martir București, torturând mental oamenii din sistemul de învățământ, incluzând elevii și profesorii. Adică de cea mai nebună profesoră, o să-i punem porecla Ursula, din motiv că nu-i putem spune numele real. Aceasta are o față de bulldog, cu un păr lins pe cap, la vreo 50 de ani, în jur de 1,65 m înălțime și un stil vestimentar oribil. Prima dată când am dat de această frumusețe de neegalat a fost în clasa 5-a 2020 și în orele online stătea într-o cameră întunecată, cu rafturi pline cu murături, deci nu glumesc, neironic, vorbesc serios. Și singura sursă de lumină era un bec mic ce atârna în tavan ce făcea o lumină de aia gălbejută, nici nu prea o vedeai. Deci zici că era un monstru în întuneric, pe scurt spus. Dar nu prea dădea semne de nebunie pentru că nu avea cum doar printr-un singur ecran. Am uitat să zic că era profesoara noastră de educație tehnologică, cea mai folositoare materie. Dar în clasa 7-a, nebunia începe să iasă la suprafață pentru că atunci devine diriginta noastră și acum se credea mare și tare și avea chef să ne bombardeze ca la Hiroshima cu idei trase de paralei. Odată ne întreabă ce vrem să fim când suntem adulți. Îl întreabă pe unul, el zice, avocat. Foarte frumos. Aceasta este o meserie foarte respectată, dar problema este că tu ca avocat trebuie să aperi și criminali și victime ale criminalilor. Da, și există cazuri în care criminalii au ucis cu sânge rece familiile avocaților și ar putea fi și cazul tău. Dar nu zic să nu te mai faci. Eu mă gândesc, femeie, cum să zici așa ceva? Și după vine la mine. Tu ce vrei să te faci? Eu vreau editor video. Editor video? Foarte frumos. Eu sunt expert în domeniul online. Da, se vede dacă cum butonezi pe telefonul ăla zici că te frige. Dar cei ca tine liniștiți pot deveni și rockeri. Că sigur o să-ți găsești tu latura rebelă. Și pleacă la catedră. Dar în clasa 8-a nebunia a fost la maxim. No pomegranates! No pomegranates! None! Și plus că noi voiam să scăpăm de ea, dar ne-am mai luat și la informatică. Surprise, surprise. Surprise, surprise. Odată ne învață la tehno ce un apometru. Bine, nu ce e, ci cum arată, că în rest, lasă, nu contează, poate și fără. Și începe să ne povestească. Au venit acum vreo 2 luni cei care trebuie să citească apometrul și după îmi spun că de luna viitoare nu mai citesc modelul pe care l-am eu și trebuia să-l schimb. Și normal că după zic, lăsați că îl pot citi și singură. Nu puteți, doamnă. Nu, eu nu-l schimb. Și după când eu nu eram acasă, tata îi cheamă pe băieții ăia să mi-l schimbe. Și normal că l-am certat că era apometrul meu. Și mi-a lăsat și gaură în perete și a trebuit să repar. Spuneți-mi și mie, am dreptate? Eu nu știam ce să fac să nu mă bufnească râsul. Altădată unul se sprijină de perete și sare la el. Nu te mai sprijini de perete! Cum îndrăznești că-l murdărești? Dacă văd acolo peretele murdar, te dau cu capul de pereți până-i șterg cu sângele tău. Tot cu băiatul ăla, ea avea nevoie de o folie protectoare, mă. Și după mai și face. Îmi dă și mie cineva o folie protectoare? Vasilica, dă-mi o folie protectoare. Dar de unde vrei să scot folie, doamnă? Se uită așa cum știu la el. Zici că voia să-l dau capul de pereți. Gândește înainte să vorbești. Dumnezeu nu o să te mai ajute dacă îți bați joc de mine. Și ai nevoie de ajutorul lui pentru că bunica ta nu se simte prea bine. Și trebuie să ai grijă să nu intre în împărăția întunericului. Și să știi că atunci când merg în drum spre casă, trec prin fața porții tale și poate o pe bunica ta să te bată cu făcălețul. Eu doar te-am avertizat. Sau știi ce? Nu mai aștept pe bunica ta. Clasa, alegeți una dintre aceste 3 metode de a-l pedepsi pe Vasilică. Doar ca să știți, toate rezultă în moarte. Prima este lungă și dureroasă, a doua este scurtă dar în agonie, iar a treia este instantă. Și da, păi că în ultimele 2 săptămâni de școală în a 8-a a început să aibă un fix. Să punem telefoanele într-un dulap, că s-a plus aia de muzică de noi. După ce ne zice că înainte să înceapă fiecare oră să punem telefoanele la dulap, pleacă. După 5 minute începe ora de franceză. Și zic colegii mei de bancă, hai lasă că punem telefoanele doar la ora ei.
Acum vine doamna din franceză oricum, da, uite că a venit. Pac, se spawnează ursul la fața noastră, după toată lumea balamucurile, te țipete, ne punem toți telefoanele, se uită și nebuna cu un zâmbet de la malefic. Copilașii mei, credeți că mă păcăliți? Bine, acum, bine, jos! Să n-au gălăgia. Acum să numărăm copilașii. 2, 4, 6, 8, 12, 14, 18. Încă o dată. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 17. Bă! 2, 4, 6, 8, 12, 14, 18, bine. Și acum să numărăm telefoanele. 2, 4, 6, 8. Bine, acum gata, hai la revedere, să nu vă mai prind că vreți să mă păcăliți, că vă scană la purtare. După vreo 40 de minute din ora de franceză, doamna îi scoate afară, că a vrut și a să fie drăguță. Că oricum, de obicei nu prea ne lasă nimeni afară și în sfârșit am avut și noi o profesoră care ne-a lăsat afară. Și când începe pauza, eu cu colega de bancă și cu alți colegi plecăm în clasă. Nu toată clasa, doar vreo 5 copii am plecat în clasă. După, două colegi încep să alerge. Una îi fură alteia sticla, Adidasul, carnetul, balamuc, ce să mai zic. Trântește una dintre ele ușa, puf, apare baba. Și face, cu tărica? Asta este a doua oară că nu respecti bunurile școlii. Ce vă alergați atâta? Doamnă, băi, mie mi-a furat sticla cu apă. Da, și mie mi-a furat Adidasul. Și după mie mi-a furat carnetul. Mă, fetelor, e nota la purtare prea mare? Vreți să o scădem? Și unde-i toată lumea? Bam, vine un coleg în clasă. Știu de unde ai mai venit. De la baie. Da, și colegii tăi unde-s? Tot la baie. La baie, zi adevărul. Bine, doamna, sunt afară. Ce caută afară? Cine i-a lăsat afară? V-am spus eu, sunteți insuportabili și o să vă scanute la purtare. Vedeți voi. Și pleacă. N-am apucat să vă zic de stil ei vestimentar. Deci ea de obicei se îmbracă în blugi, cu o bluză urâtă, zici că a scos-o din gunoi, și bocanci de emo sau sandăluțe. Sau cum îmi place mie să zic, papucei. Și știți cum făcea cu sandăluțe de pe parchet? Lipa făcea. Odată vine cu o bluză verde cu modele tradițional țigănești, că în altfel nu știu cum să le spun. O văd odată cu zdranța aia lăsată pe ea, deci mă bufnește un râs. A trebuit să stau cu capul în jos toată ora să nu o văd în față, că mă punea să râd în hohote. Și când ridica brațele, arăta cu bluza aia că avea verțele alea zburătoare copiile lăsate. Acum o înțeleg puțin pe săraca că mediul ăla de la școală te nebunește, dar la final de clasa 8-a îi pune la o colegă 2 de 5 să-i strice media, că a enervat odată măsa lui colega aia. Și pe lângă asta, să nu mai zicem că Naca a fost nebună tot anul, când am avut-o la dirigenție, ne-a pus să scriem 2-3 pagini de caiet mic la orele de dirigenție și ne dădea și teme pentru acasă. Mă, ce atitudine jegoasă, mă, frate.